Salutare tuturor și bine ați revenit la un nou vlog. De această dată de cazarea din Malaga. Am ajuns în Malaga. Am avut un zbor cam de 4 ore, aproape 4 ore, fără câteva minute. Am ajuns destul de devreme aici, până în ora 11, ora locală. Am zburat cu Wizz Air. Biletele de avion au costat 1600 de lei, plus un bagaj de cabină și priority pentru o persoană. Asta au costat 400 de lei, deci în total 2000 de lei. La această cazare vom sta 3 nopți, după care ne vom muta la altă cazare, undeva mai în afara orașului. O să explorăm un pic zona asta de zona Malaga, zona Andalusia. Am vrut să venim și aici, pentru că am văzut că este foarte, foarte turistic, foarte frumos, cu o istorie bogată, unul dintre cele mai vechi orașe din Europa, cu 300 de zile de soare pe an. Vremea este superbă, nu este foarte cald, dar nici rece, este perfect, 16-20 de grade, cam așa. Prin urmare, este ideal de vizitat. O să ieșim un pic pe străduțe, o să vă arăt și cazarea. Cazarea a costat pe 3 nopți 1700 de lei. Este o cazare cu un fel de apartament cu totul așa, e un pic atipic, o să vedeți, are o zonă de living extinsă la un fel de etaj așa și este foarte, foarte tare. O să mergem să vizităm și ceva cetăți pe aici, un castel, o plajă, asta astăzi, deci o să vă iau cu noi pe străduțe să ne bucurăm împreună de această zonă. Nu am mai fost, nu știu nimic, este foarte nou și pentru mine, la fel cum este și pentru canalul meu de YouTube, ca să zic așa. Bun, o să ieșim pe străduțe să ne plimbăm. Suntem pe Paseo del Parc și e plin de peruși, de papagali, păsări. E o zonă foarte tropicală așa, foarte gălăgioși. În dreapta noastră este zona portului. Să vedem dacă putem să ajungem până la Malagueta, la plajă. Haideți că am ajuns și pe faleză. Mergem spre plaja Malagueta, cum am spus mai devreme, deși nu eram sigur că ajungem. O să încercăm să ajungem, bate un pic vântul. Destul de multă lume la plajă pe aici. Faleza se aseamănă foarte mult cu plaja din Barcelona, Barceloneta. Malagueta, Barceloneta, toate cu eta pe aici.
Și un vas mare de croazieră în larg. Nu știu dacă se vede foarte bine. O să vă arăt crocodilii giganții din Malaga. I-au făcut din nisip aici. Doi crocodili. Foarte tare. Sunt destul de departe de apă. Uite arma crimei. Lopețica cu care l-au făcut. Google Maps. Asta este plaja la Malagheta. Cam bate vântul. Se vede în zare oceanul. Peste strâmtoarea Gibraltar este Africa, Maroc. Este foarte frumoasă zona. Foarte multe păsări. Plin de păsări. Să o luăm înapoi spre centru vechi. Să vedem la ce obiectiv ne oprim. Haideți să mergem! Intenționați să vă cumpărați o casă, nu știu dacă se vede, dreapta sus, 620.000, 1.700.000, 298.000. Deci la 298.000 este cea mai ieftină. Asta cu canapelele roșii. E ca o stațiune la malul mării, până la urmă. Fiecare în funcție de ce își dorește. Bine, mai sunt și la 3 milioane. 303.000. Banco de Spania. Ne îndreptăm către Alcahaba, cum ți-o pronunța, care este o fortăreață sus pe coline, pe deal. Mai avem un pic de mers, o să avem și de urcat. Ar trebui să fie aici sus în spate. Revenim cu imagini de acolo. Alcahaba, Teatru Roman, în Prada. Numele ăsta vine din arabă. Hai să ne și vedem. Da, din câte știu, e 3,50 € intrarea de persoană. Numele vine din arabă și în traducere liberă înseamnă cetate. Asta este un fortress. Un fel de anfiteatru roman. Foarte mulți copii, nu știu, ies de la școală, mă tot întâlnesc cu o grămadă de copii pe aici. Mai mari, mai mici. Grupuri. Hai să căutăm intrarea, că nu era pe acolo. €7, 3,5 € de persoană. Doar pentru Alcahaba. Deasupra mai este un castel, Gibralfaro, dar nu sunt conectate între ele. Până la ora 18 se poate vizita. Este 16:43. Să vedem cum se vede Malaga de sus.
Patrimoniu municipal. Se vede basilica. Vede frumos de aici, da. Nu e suficient de sus. Încercăm să urcăm mai sus. O grădină aici sus. Cred că este semnul că apa nu este potabilă. Un fel de cadă, zici că e. Cam asta e priveliștea de sus de tot către apă. Se văd forme care aduc spre Orient arăbești. Ce am înțeles de la un ghid de mai devreme, aici era beciul în care țineau, este destul de adânc, așa că se vede, în care puneau peștele la uscat, legume și nu aveau ei. Deci e interesant. Și formele de la fântănița asta, cele ascuțite sunt de bărbat, iar cele rotunde de femeie. Foarte interesant. Gata, o să ne îndreptăm către cazare, e 7, trecut de ora 7 seara, ajunge pentru ziua de astăzi, prima zi. A fost o zi lungă, am început-o de vreme, am ajuns în aeroport pe la 4 dimineața, deci consider că este de ajuns pe ziua de astăzi, în vreo 20.000 de pași. A fost o zi bună. Ca și rezumat și impresie după prima zi, este aglomerat, este multă lume, este turistic, dar mi s-a părut, m-am simțit în siguranță, nu am avut probleme. Este foarte curat, nu știu, asta am văzut eu, pe locurile pe care noi am mers, a fost curat, aranjat, totul arată foarte bine, clădirile sunt toate restaurate, toate arată cum ar trebui să arate, cum au arătat ele atunci când au fost construite, dacă nu mai bine. Deci, ca și impresie generală, este un oraș foarte, foarte pochet,
foarte turistic, foarte frumos. Chiar îl recomand, chiar merită vizitat. Să vedem mâine, a doua zi, încotro o apucăm. Și o să revenim cu un nou video pe acest canal. Vă mulțumesc că vă uitați, vă mulțumesc că vă abonați și vă mulțumesc că comentați la videouri. Orice comentariu este binevenit. Vă mulțumesc și ne vedem data viitoare. Salut!